concurs de rafting de anvergură s-a organizat pe cursul superior al Mureșului. Outdoor Experience a reușit să adune la start peste 80 de participanți din toată țara și chiar din străinătate. În ultimii ani, sporturile pe ape, repezi, rafting, whitewater, kayaking au devenit tot mai populare în România. A fost binevenită organizarea unui eveniment unde practicanții și admiratorii acestor sporturi pot să-și compare condiția fizică, îndemânarea și, nu în ultimul rând, pot să se cunoască. După ce au analizat principalele râuri din România din diferite aspecte, cum ar fi dificultatea, accesibilitatea, organizatorii au ales râul Mureș, pentru că dificultatea râului permite și participarea amatorilor în concurs. Și poziția geografică din centrul țării a fost unul din factorii care au contat în opțiunile pentru alegerea locului de desfășurare. Râul Mureș izvorăște din munții Hășmașul Mare și se varsă în Tisa, în Ungaria. În partea superioară, râul curge între munții Căliman și Gurghiului, porțiune denumită Defileul Mureșului. Debitul mediu al râului este de 23 metri cub pe secundă. Startul s-a dat în localitatea Meștera, iar finișul a fost în Răstolița. Distanța parcursă a fost de 24 de kilometri. Concursul a avut două secțiuni, una de rafting pe ape repezi, așa numitele White Waters, și concursul de slalom, la fel o premieră în cadrul competițiilor de gen. Organizatorii au început de vineri dimineață pregătirile pentru competiție, verificarea traseului și instalarea porților pentru concursul de slalom. Este primul concurs de rafting din România. Este organizat pentru amatorii sportului pe ape repezi. De fapt, sunt două concursuri diferite. Primul concurs este maraton, în care concurenții trebuie să parcurgă o distanță de 22-23 de kilometri. Doilea concurs este slalomul, care sunt amplasate porțile și concurenții trebuie să meargă între porțile. Ceea ce e interesant, porțile verzi cu alb trebuie luate în direcția cum curge apa, iar porțile alb-roșu exact invers. Cam câți participanți sunt și de unde vin ei? Numai din România și din alte țări? Avem registrați până acum, deci s-a putut registra la concurs online. Au înregistrat până joi
64 de concurenți din 3 țări. Asta înseamnă 27 de echipe. Deci sunt din 3 țări, din România, din Bulgaria și din Ungaria. Deci slalomul este un sport olimpic din 76. După aceea a fost scos din sporturile olimpice până în 92. Deci în 92 a fost reintrodus, de atunci în fiecare olimpiadă de vară este inclus. Raftingul încă nu este inclus în sporturile olimpice, dar se organizează cupe mondiale pentru rafting. De la ce vârstă se poate practica sportul ăsta? De la 3 ani, 5 ani. Care e limita superioară? Limita superioară până rezistă omul. Deci, de exemplu, Ioni are 51 de ani. Este un sport periculos sau îl poate practica oricine? Da, este un sport periculos. Este foarte periculos. Accidente se pot întâmpla accidente oricând. Deci și mâine și când vă suntem numai singuri. Deci nimic nu e sigur pe ape repezi. O performanță bună după câți ani de practicare se poate obține? Depinde de cât de des practică persoana respectivă sportul. O performanță cam 3 ani trebuie. Cam 3 ani. Dacă în fiecare sfârșit de săptămână găsește. Ce alte zone ar mai fi în România, în afară de Valea Mureșului, unde se poate practica sportul? Deci Valea Mureșului este, adică Mureșul este, apele repede sunt categorizate de la numărul 1 până la numărul 6. Mureșul are categoria 1, maxim 2, când apa e mai mare, atunci sunt niște porțiuni de apă unde putem să zicem că nivelul de dificultate este 2. În România sunt foarte multe râuri unde se poate practica acest sport. Cele mai fabuloase este Cerna, Crișul Pietros, Jiul. Ăștia 3 sunt de nivelul 4. Pe Cerna sunt porțiuni de nivel 5. Și aproape pe fiecare pârâu, când e apă, de exemplu pârâul Răstolița, pârâul Ilva, sunt bune pentru practicarea acestui sport.